Examenele pentru elevii claselor a 8-a și a 12-a bat la ușă și odată cu ele încep și emoțiile. Sunt primele teste importante din viața lor, iar atât copiii cât și părinții speră să treacă cu brio peste acest hop. Chiar dacă au emoții, adolescenții sunt optimiști și cred că vor intra la liceu sau facultatea la care visează. Maria este în clasa a 12-a și face parte din generația care a trecut prin cei 2 ani de pandemie și prin cea mai mare grevă a profesorilor din ultimele 2 decenii. Are emoții mari, dar e optimistă că își va împlini visul de a deveni ofițer al Armatei Române. Cred că am fost cea mai chinuită generație și prin grevă și prin pandemie. Normal că ne-au afectat pe noi ca elevi, pentru că orele n-au mai putut să fie la fel, cel puțin în pandemie era online. Ora online nu se compară cu ora fizic. Dacă nu pui tu mâna pe carte, nu poate să intre așa învățătura direct. Dar da, învăț, fac pregătiri suplimentare, pregătiri la liceu. Emoții au și elevii de clasa 8-a. Învăț cu meditații, mai și învăț acasă, că mai e puțin. Am încercat să rezolv cât mai multe teste în fiecare zi și acum sperăm să nu dea ceva greu. Mi-a fost greu, mai ales după online, am pierdut materie și făcând meditații am încercat să o recuperez cât mai mult. Acum pentru examen facem foarte multe teste. Și cunoscutul comentator sportiv Emil Grădinescu are fiica în clasa 8-a, iar emoțiile sunt mai mari decât cele pe care le are în fața microfonului. Am încredere în cât am muncit și în ce am muncit și în calitatea muncii ei și până la urmă se va rezolva totul. Școala adevărată și acumularea adevărată de cunoștințe, acumularea solidă de cunoștințe, se face individual, în primul rând. E drept, contează și calitatea liceului. Înaintea unei încercări școlare dificile, specialiștii recomandă câteva exerciții. Ca o recomandare înainte de examene, ar putea să facă un exercițiu de liniștire a corpului, să se așeze cu tălpile pe podea foarte conștient, să se centreze un pic pe respirație, să inspire, să expire de câteva ori. Asta după ce le vine fișa cu subiecte. Evaluarea națională începe luni, 19 iunie, în vreme ce primele probe scrise ale bacalaureatului debutează pe 26 iunie.